Doar moldovenii, din păcate, nu vor să fie moldoveni. Nu văd cum Dumnezeu îi bate pe vieții de ucraineni, care și ei s-au rătăcit de țara lor bătându-și joc, până timpul n-a venit să fie puși și ei la loc. Ca totuși să-și aducă aminte de originile lor, de dogmele străvechi și sfinte, deci doresc un viitor. Dar oare noi tot ne dorim moarte și lupte sângeroase, ca totuși să ne amintim de dogmele religioase, de ai noștri bravi strămoși, de Moldova lui Ștefan cel Mare, de vecinii pofticioși care ne duc spre degradare? Oare noi n-avem ce face? De războiul îl chemăm. Sau ne-am săturat de pace și pierzanie ne vrem? Sau vretea noastră moldovioară să fie a doua Ucraina? Să fim un popor ce zgheară mergând cu diavolul de mână? Nu cred. Așa că dați să fim cu Tatăl nostru cel ceresc și cu toți să ne mândrim cu al nostru grai moldovenesc, cu a noastră țărișoară, că moldoveni cu toți suntem și că na noastră moldovioară un cer senin și pace vrem.